scriitorului Romulus Rusan și cu această ocazie aș vrea să amintesc faptul că acest simpozion a fost și este organizat împreună cu Fundația Academia Civică, cu Facultatea de Științe de Teologie Romano-Catolică a Universității Alexandru Ioan Cuza din Iași și totodată vom avea imediat ocazia să-l cunoaștem și pe domnul dr. Cosmin Buteancă de la Institutul de Investigare a Crimelor Comunismului și Memoria Exilului Românesc, un alt organizator al acestei manifestări, și cu televiziunea Columna, care și filmează integral acest simpozion. În continuare, așa cum spuneam, am să rog pe vechiul și bunul meu prieten, Cosmin Buteancă, să ne vorbească despre un alt loc de recluziune, Râmnicul Sărat. Comunicarea sa se intitulează Preoți romano-catolici în detenție la închisoarea din Râmnicul Sărat. Mulțumesc, domnule profesor. Mulțumesc și pentru invitația de a fi astăzi aici alături de dumneavoastră și domnule Miloi și domnul Cezar Sanciu. M-a întrebat cineva astăzi de dimineață ce legătură are Anton Burcovici cu Râmnicul Sărat. Și aparent am spus niciuna, dacă le gândim așa strict, că el moare la Sighet și n-ajunge la Râmnicul Sărat. Cum poate, să nu discutăm contrafactual în istorie, cum poate s-ar fi putut întâmpla? De ce? Pentru că o parte din preoții romano-catolici care au trecut pe la Sighet și care au avut șansa de a supraviețui, au ajuns ulterior la Râmnicul Sărat. Dar cred că este important și pentru dumneavoastră și pentru noi, desigur, să vedem puțin în ansamblu și dacă vorbim de Anton Burcovici, să ne gândim la faptul că alături de el și alți reprezentanți din grupul romano-catolic și nu doar, au avut de suferit în această perioadă și în felul acesta să înțelegem mai bine de ce s-a ajuns aici, de ce regimul comunist a ajuns să aibă această atitudine vis-a-vis de preoți, vis-a-vis de credincioși, vis-a-vis de întregi categorii sociale. Acesta a fost și motivul pentru care am ales astăzi pentru noastre 6 nume, 6 personalități ale cultului romano-catolic din România, care au trecut prin Râmnicul Sărat, ocazie cu care, sigur că o să înțelegem mai bine oarecum și contextul istoric în care Anton Burcovici și-a petrecut ultimele luni de viață. Am ales 2 citate din Corneliu Poposu, respectiv din Ion Aremia, 2 cuvinte scrise la Râmnicul Sărat, care descriu, cred eu, destul de bine ceea ce s-a întâmplat în această închisoare. Dacă deținuții politici ar fi avut o golgotă, ea s-ar fi numit Râmnicul Sărat, respectiv dacă iadul există, atunci iadul a fost acolo. Iadul a fost în multe din închisorile comuniste, așa cum vom vedea pe final, Râmnicul Sărat a fost într-adevăr una dintre cele mai rele închisori în care foștii deținuți politici au putut să treacă. Un prim caz, i-am pus în ordine alfabetică, din considerente strict tehnice, pentru a nu încerca să ierarhizez în funcție de poziția pe care le-au avut în structura bisericii. Boloș Bela, numele sunt, aduc și varianta adaptat în documentele securității, toate numele maghiare sunt românizate și de multe ori asta îngreunează oarecum cercetarea, pentru cei care nu se familiarizez cu această practică a securității. Boloș Bela, vă spuneam, născut în 1908, lângă Arad, studiază la Timișoara, liceul, apoi Academia Teologică, de unde, sigur, este trimis la Roma, pentru că prezenta anumite calități intelectuale și nu numai. La Roma absolvă facultatea de filozofie și cea de teologie la Universitatea Pontificală Gregoriană. Este hirotonit ca preot în 32. Are un doctorat în filozofie și în teologie. S-a menționat mai devreme și în cazul lui Burcovici 2 doctorate. Trebuie să ne gândim că pe vremea aceea doctorat înseamnă altceva decât înseamnă astăzi. De adevăr, se muncea destul de mult pentru obținerea unui astfel de titlu.
Este profesor de filozofie și de dogmatică în cadrul Academiei Teologice Romano-Catolice din Timișoara, ultimul rector al Academiei Teologice Romano-Catolice din Timișoara, primește de la Papa Pius al XII-lea titlul de șambelan papal, este numit de asemenea canonic senior în cadrul capitolului Catedralei de Timișoara. Apoi este numit în 48 noiembrie episcop auxiliar de Timișoara și este consacrat în plan de strinitate la Capela Anunțiaturii Apostolice din București de către regentul Anunțiaturii Apostolice O'Hara. Păstrează secretul acestei consacrări, pentru că, desigur, era un gest dezavuat de către regimul comunist, păstrează secretul, însă totuși se bănuiește că s-a întâmplat acest lucru și el este arestat în 10 mai 1951, este condamnat la muncă silnică pe viață, pedeapsa care ulterior este redusă la 25 de ani muncă silnică. Sigur, sunt multe lucruri de spus despre fiecare parte. Eu am încercat să sintetizez doar chiar câteva elemente pentru a vă face o idee ce se întâmplă cu ei. Trece prin închisoarea Sighet, domnul Cuserat, deci la Vardeș Gherla și în 1964 este eliberat. Primul rând, Cuserat stă între martie 55 și noiembrie 57, așadar 2 ani și jumătate. Un al doilea caz pe care ar trebui să vi supun atenție este cel al lui Godo Mihali, sau Godo Mihai, cum apare în documente, născut în 1913, tot în apropiere de Alba, studiile valora de la satul mare, Alba Iulia, Cluj, filozofie la Cracovia, teologie la Oradea și Seghet. Vedeți, sunt oameni care circulă, care intră în conexiune cu spațiul european, nu sunt enclavizați în să fie ca nebun mediu, cum s-au născut, au trăit, au murit în același loc, umblă, circulă, intră în conexiune cu mulți alții. O parte de altfel dintre cei 6 prezentați au avut relații de prietenie și de colaborare cu Anton Bucovici, dar nu e chiar întâmplător această prezentare. Este preot de religie și profesor de religie, ce scuze, și preot la Biserica Calvaria din Cluj, timp de 4 ani. În 1950 este arestat și se impune un regim forțat la Gherla. El era iezuit. Am uitat să menționez acest lucru. În 1952 este din nou arestat, condamnat la 10 ani de muncă silnică pentru trădare și își execută pedeapsa la Jilava, Pitești, Cluj, Râmnicu Serat, Jilava, din nou Pitești, Oradea, Cluj și Băcărești. La Râmnicu Serat stă aproape 7 ani de zile, pe mică pauză, de 55 și 59, este pus la anchetă, din nou mutat la Râmnicu Serat și mai stă până în 62. Este interesant în cazul lui Godo că se dădea o ordine specială pentru el să fie ținut sub supraveghere, să fie păstrat în penitenciar până la eliberare, în cazul de față la București și așa mai departe. Dar după aceea, după ce se eliberează, își continuă activitatea ca preot și este aproape în permanență supravegheat de securitate. La un moment dat, în dosarul lui apar foarte multe informații interesante de la Păile Herculane, unde s-a dus ca preot și era afilat, era urmărit pas cu pas, se făceau poze, se montaseră microfoane în casă, se intercepta corespondența. Altfel, chestiunea asta s-a întâmplat și cu alții, nu doar cu Mihai Godot, însă dosarul ei m-a impresionat din consistență, era enorm de mult material adunat despre un om care nu făcea altceva decât să meargă la biserică, să țină predicile și să ducă o viață cât se poate de la distanță de ceea ce înseamnă regiunea. Sigur că mai încerca pe aici pe acolo să meargă legătura cu Occidentul, dar asta este o poveste și era firesc, până la urmă o făceau și alții, nu era un caz singular, dar era un pericol pentru regim. Al treilea caz este cel al lui Johann Nikolaus Heber, născut în 1910 în Ceacova, în județul Timiș. Este
secretar episcopal roman catolic de Timișoara, am să spun studiile, urmează Liceul Piarist din Timișoara, studii teologice la Academia Teologică Romană Catolică din Timișoara, prezid preot în Ceacova, numit notar consistorial, iar apoi secretar episcopal din 1938, funcție pe care o ocupă până în 51, când este arestat și condamnat. De asemenea, este doctor în teologie la Budapesta, în 1940, și primește în 48 titlul de camerier, șambellan pontifical onorific, iar în 49 este numit canonic junior al capitolului Catedralei de Timișoara. Eu spuneam, în 1951 este arestat, condamnat la 12 ani muncă silnică. Nu mă pot abține să fac o paralelă cu prezentul, dacă la ieri s-au dat niște condamnări de 3 ani, 2 ani și ceva, gândiți-vă, oamenii aceștia au fost condamnați la muncă silnică pe viață, 12 ani, 25 de ani. Da? Cât de grav trebuie să fi fost această vină să primești o astfel de pedeapsă? Dar vreau să dumneavoastră să meditați la acest lucru după întâlnirea noastră de astăzi. Revenind la Herbert, după ce este arestat și condamnat la cel 12 ani de muncă silnică, pentru că ține legătura cu Vaticanul, da? Și au corespondență cu Vaticanul, și execută pedeapsa la Sighet, la Duminicul Sărat, la arestul regionalei regiunii Bacău. Trimis acolo, din păcate, ușor neonorabil pentru dumneavoastră să țină anumite informații de la alți deținuți, mi-a ieșit Suceava și este liberat în 56. Dar Duminicul Sărat stă între martie 55 și decembrie 55, așadar doar 9 luni de zile, ulterior și continuă activitatea ca preot și în 1988 judează din viață. Al patrulea caz este cel al lui Peț Iulie, născut în Vârlău, Iași, în 1894. Începe studiile la Seminarul Roman Catolic din Iași, în 1907, studii teologice la Colegiul de Avendaciste din Roma, doctorat la teologie în Roma și sfințit ca preot tot în Roma în 1921. Este profesor și prefect al Seminarului Roman Catolic Sfânt Iosif din Iași, timp de 7 ani. El este cel care, în 19 aprilie 48, a citit documentul papal de numire al lui Anton Ducovici ca episcop titular al diecezei de Iași. Și, de altfel, a și colaborat la conducerea diecezei romano-catolice de Iași după arestarea lui Ducovici, care îl numise succesor al episcopului Marcu Glaser la conducerea acestei dieceze. Evident, nu a fost acceptat de comuniști să ocupe această poziție. În 6 august 49, o încercare de arestare masal strânește revoltă populară, se intervine în forță, sunt răniți oameni, se trage cu mitraliera în plin, în sărani. Până la urmă, comuniștii își dau seama că nu e în regulă să facă această arestare, la fel ca și în cazul lui Ducovici, dat seama de reacția populară este destul de prezentă, da? Suntem în anii 49-50, regimul nu se instaurase foarte, foarte bine. Îl mai lasă puțin și în octombrie 50 îl arestează, îl condamnă la 5 ani de închisoare corecțională pentru agitație publică și favorizarea infractorului. 5 ani. Da? Execută pedeapsa la Sighet, de asemenea, la Duminicul Sărat și este eliberat la finalul celor 5 ani de condamnare, și este integral condamnarea în 1955. Stă din martie 55 până în octombrie la Rânic, iar ulterior și continuă activitatea ca preot până la pensie în 74 încetează din viață. Șandor Imre, născut în 1893, în județul Harghita, în localitatea Gravia, e mai ușor să spun așa de limba maghiară, pentru că nu sunt producători de limba maghiară. Studiile teologice la începutul Alba Iulia, în 1912, le finalizează în Budapesta, își completează studiile în Italia, în Franța, în Spania. În 1916 este hirotonit, sau sfințit, da, e bine. Nu mai corectă dată, da? Hirotonit, e bine. Așa, da? Am găsit și varianta una și cealaltă și la
este între 30 și 34 director al Uniunii Populare Romano-Catolice din Ardeal, între 40 și 45 vicar general al episcopal în Cluj, iar din mai 50 ordinar substitut, romano-catolic de Alba Iulia, preoțitorul lui Martin Aron, episcopul romano-catolic, care fusese condamnat și era în închisoare. În martie 51 este la rândul său condamnat, arestat și ulterior condamnat la 25 de ani de muncă silnică pentru o crimă de înaltă trădare. Execută pedeapsa în închisorile Jilava, Sighet, Râmnicu Sărat și la Râmnicu Sărat moare în 28 februarie 1956 în condiții la fel ca și oarecum la fel similare cu cele în care am murit la Sighet, frig și foame. Ultimul dintre cei 6, Wagner Iosef, născut în 1992, tot în județul Timiș, studii la Liceul Piarist din Timișoara, studii teologice la Academia Teologică Romano-Catolică din Timișoara, Institutul Pedagogic la Budapesta, în 1915 sfințit ca preot, în 1917 doctor în canoni, este secretar episcopal, cancelar episcopal, primește în 31 și un titlu pontifical de șambelean, camerier papal onorific, iar din 34 este rector al altarului Sfântului Iosif din Domnul Timișorean, catedrala romano-catolică. În septembrie 49 devine prepozit al capitolului Catedralei Timișoara. Este arestat în martie 51, condamnat la 15 ani de muncă silnică pentru crimă de trădare de patrie, execută pedeapsa în închisorile de la Sighet, Râmnicu Sărat, Jilava, Pitești, Dești, Timișoara, Oradea. Este eliberat în 63, la Râmnicu Sărat, a stat în martie 55 și noiembrie 57. A revenit cu greu în preoție după eliberare și doar pentru o perioadă foarte scurtă de timp, în 67 se pensionează, iar în 1984 moare. Acum o să vă prezint câteva informații despre închisoarea de la Râmnicu Sărat, pentru a înțelege oarecum și condițiile în care acești preoți romano-catolici au fost nevoiți să supraviețuiască la propriu în lunile sau anii pe care i-au petrecut acolo. Prima atestare este la începutul secolului 20. Regele Carol vizitează închisoarea, era construită la finalul secolului 19, închisoare modernă pentru vremea respectivă. Este o închisoare mică, mult mai mică decât Sighet, decât Gherla sau Aiuc, închisoare mari, la fel mult mai mică decât Jilava. Aveți câteva date tehnice, în cazul în care aveți, nu știu, curiozități din acest punct de vedere, pentru pătraș și suprafață mare. A funcționat ca închisoare de drept comun, dar a avut și câteva momente în care aici au trecut și deținuți, spunem, politici sau conex unor probleme politice, respectiv în 1907, când au fost închiși țăranii, o parte din țăranii participanți la școala de din acel an, apoi vicarul al doilea au fost membri ai mișcării legionare, de altfel, organizarea programului împreună cu Nicadori și Decemvirii, care au Râmnicu Sărat sunt indicați și în drumul către Jilava sunt executați. În timpul războiului stau acolo soldați condamnați pentru diverse probleme minore, încălcare de consens și mai departe, și două personaje mai cunoscute, Iuba Chișinevski, soția lui Iosif Chișinevski, și mult mai cunoscută Ana Paula. Nu vă imaginați că ele au stat și ceilalți de sus au stat în condiții în care ulterior vom vedea au fost ținuți opozanții sau cei considerați de comuniști ca dușmani ai regimului. Între 48 și 63 este de asemenea penitenciar mix și de drept comun și politici. Vedeți în prezentare membrii partidelor istorice, PNS, PNL, dar și din prejudirimile Râmnicu, diverse rami care s-au opus colectivizării. Deținuții care au fost implicați în experimentul, așa numitul experimentul Pitești, în educarea violentă de la Pitești.
în 1955 sunt aduși mai mulți supraviețuitori de la Sighet, printre care menționez în mod special pe Ion Mihalache, lider al Partidului Național Sărănesc, și vom vedea personaj extrem de important în istoria acestui penitenciar de la Râmnicu Sărat. Regimul alimentar, una dintre metodele pe care autoritățile le foloseau în Lăuște pentru a-i duce în pragul suprimării fizice pe opozanți, nu depășea 500 de calorii zilnic, dame de sterși din făină de porumb, o fiertură de zarzavat, ciorbă de pacaj, varză, cartofi, rar fasole, seara o galină de supă ușoară, fără pâine sau mămăline. Era un regim de exterminare, așa cum îl descriu supraviețuitorii de la Râmnicu Sărat. Programul zilnic începea dimineața la 5, se încheia seara la 10, nu aveau voie să se așeze pe pat în timpul acesta, nu aveau voie să se apropie de geam, nu aveau voie să comunice cu alți deținuți, nu aveau voie să facă zgomote care să fie auzite în alte celule. O particularitate a acestei închisori era faptul, cel puțin pentru această perioadă, 55-63, era faptul că deținuții stăteau singuri în celulă. Deci fiecare din acești 6 deținuți aveau propria celulă. Spre deosebire de alte penitenciare, unde stăteau mai mulți, da? Și cum a fost cazul și cu Dubcovici la Sighet, în momentul în care intră în celulă, cer o pătură să fie venit cineva, îl îngădește, eventual îi spune o vorbă bună și încearcă să-l îmbărbăteze. Din cu acel timp de ani de zile, de luni, de ani de zile, deținuții erau ținut singuri în celulă. N-aveau voie să vorbească, nu vorbea aproape nimeni cu ei, după să desfășura în tăcere și cu izolare completă. O tortură destul de greu de imaginat pentru oricine, nu doar pentru persoane sau pentru persoanele care aveau acest exercițiu și această practică a comunicării. Asistența medicală era minimală, venea medic, dar nu intervenea foarte mult la medicamente, doar dacă era musai și dacă era o problemă gravă, dura luni de zile până în aprobare pentru a fi transferat la spital penitenciar, respectiv la București, motiv pentru care nu s-au și murit din cauza aceasta. Frigul era o problemă majoră, penitenciarul e poziționat Râmnicu Sărat. Vreau să vă spun că e una din zonele în care e frig destul de mult timp pe an. Nu mi se vedea material pentru foc, de foarte puțin și insuficient. De altfel, Șandorinele, cel care moare, în memoriile preotului l-au spus acum un preot, o să mă amintesc imediat, Pătrașcu. Așa, memoriile preotului Pătrașcu spune că îl auzea alături încercând să facă focul și gardianul spune, ești așa de bătrân și nici măcar focul nu știi să-l faci. Vă dați seama că trebuia să aprindă poate cu un chibrit, niște cărbuni sau niște lemne umede. De altfel, Părintele Pătrașcu spune că Șandorinele a murit de frig. Comunicarea era extrem de complicat de făcut și era astfel pedepsită. Sigur, ei reușesc să comunice în mod, să moță tușit. Sunt tot felul de metode, nu intru în detalii. Pentru încălcarea regulamentului, ceea ce putea să fie considerat absolut orice, de la faptul că îi se părea gardianului că te uiți într-un anumit fel la el, putea să spună că ai încălcat regulamentul, că te uiți urât sau că zâmbești și trebuie să fii pedepsit cu izolarea sau chiar cu bătaie. Plimbarea se făcea de 2 ori pe săptămână, la 20 de minute. Un singur deținut ieșea la plimbare și se plimba singur prin curtea de plimbare, nu avea voie să se uite sus spre geamul pentru a nu încerca să aibă un schimb de priviri cu ceilalți colegi de detenție. Vă spuneam de Ion Mihalache, pe care l-am menționat în 55 că este mutat la Sighet. El moare în martie 63, iar după moartea lui, penitenciarul este dezafectat, este închis. Deci e un penitenciar care, în bună măsură, a avut acest rol de a-i ține un regim de privare și de libertate, dar și de izolare față de restul societății și pe cei care au supraviețuit, cum vă spuneam, deci de importanța ai vieții politice, religioase, militare, din perioada intervenită.
funcționează ca depozit în 99 și după ani de zile în care nu s-a întâmplat nimic, a fost preluat și se încearcă încă, cu succes deocamdată, transformarea lui în memorial. Aceasta a fost prezentarea mea, așa cum vă spuneam și la început, intenția a fost de a vă arăta care au fost condițiile în foarte mică măsură, pentru că ce s-a întâmplat la Sighe, ce s-a întâmplat la Râmnicu Sărat, în primă măsură s-a întâmplat și în alte închisori, iar cei care au trecut prin aceste închisori au îndurat adevăratul martiriu. Nu pot decât să mă raliez celor spuse de Părintele Doboș în partea de început a simpozionului și în partea de final a conferinței, a prezentării domniei sale, să vă încurajez să încercați să aflați mai multe despre cei care au făcut închisori și sunt convins că veți găsi exemple extraordinare atât pentru cariera noastră profesională, cât și pentru viața de zi cu zi. Vă mulțumesc! Am eu un scurt comentariu la ceea ce a spus domnul San în legătură cu Monseniorul Vladimir Ghica și episcopul Irineu Mihălcescu erau la Mănăstirea Văratec. Da. Și cu această ocazie, să vedeți că sfinții au și umor. Cu această ocazie, Monseniorul Ghica a fost invitat să țină o scurtă predică. A predicat, așa, dar el avea o voce ștearsă, slabă, nu se auzea bine, așa. Vorbea foarte frumos, dar nu avea o voce puternică. Cât s-a auzit, cât nu s-a auzit acolo în biserica mănăstirii, după, la ieșire, o măicuță îl oprește și îi spune: ați vorbit foarte frumos. A mulțumit și a plecat mai departe. Când au ajuns la masă, stareța i-a spus: sora respectivă e surdă. Oricum, ea a fost impresionată, probabil și el comentă. Da. A fost impresionată, probabil, de prezența lor acolo și ea așa a spus că au vorbit foarte frumos. Și noi cred că am vorbit foarte frumos astăzi, dar nu mă refer la dumneavoastră. Sigur, e nevoie de această reluare a figurilor, exemplelor pe care înaintașii noștri ni le-au lăsat în gesturi concrete de mărturie creștină până la sacrificiul suprem. Nu e la îndemâna oricui. Astăzi nu se mai prețuiesc astfel de gesturi. Sau, nu știu, e o cultură așa ceva, anti-jertfă, anti-sacrificiu, anti-dăruire. Dacă se poate, cât mai repede, spontan, repede, cum se spune, așa, fast food. Deci totul e fast. Deci totul e fast. Și școala trebuie să fie fast, și viața, și iubirea, și familia, totul e fast. Și de aceea, sigur, când vorbești de asemenea figuri, monumente ale unei rezistențe, a unui sacrificiu, ai impresia că ești puțin în pustiu, într-un oarecare pustiu. Toate astea nu trebuie să ne descurajăm. Chiar dacă vom fi mai puțin, prin noi reverberează mărturia lor și poate să ajungă mai departe. De aceea, eu am venit cu acest gând de încurajare organizatorilor și a participanților, evident, din partea Înalt Preasfințitului Anrobu, ca să mergem mai departe cu asemenea colocvii, dezbateri, ca să păstrăm vie memoria lor și să ne lăsăm îmbibați de credințele și valorile în care ei au crezut și pentru care au murit.